Astăzi începem o nouă serie de, aș putea spune, de videouri în care ne vom uita la un verset și mai multe aplicații. Așa l-am numit, pentru că mi s-a părut potrivit acest titlu. În această zi vom încerca să ne uităm la un verset din Noul Testament și de fapt această serie de videouri va fi din Noul Testament. Astăzi ne vom uita la Matei, capitolul 10, versetul 13 și mai întâi de toate vreau să vă citesc acest verset, după care vă voi spune de ce am ales acest verset. Acest verset spune în felul următor: și dacă este casa aceea vrednică, pacea voastră să vină peste ea, dar dacă nu este vrednică, pacea voastră să se întoarcă la voi. De ce am ales acest verset biblic? De fapt, în aceste videouri pe care le-am numit un verset și mai multe aplicații, doresc să călătorim prin Biblie, în mod special prin Vechiul Testament și Noul Testament, ca să vedem ce înseamnă pace. Pentru că proiectul și gândul pe care am în minte este acela de a aduce pacea cu Dumnezeu. Și această pace cu Dumnezeu ne dă nouă multă speranță în situațiile prin care noi trecem. Și începem astăzi, deci în versetul acesta pe care îl voi citi încă o dată, pentru că este important: și dacă este casa aceea vrednică, pacea voastră să vină peste ea, și dacă nu este vrednică, pacea voastră să se întoarcă la voi. Câteva observații din versetul acesta. Vedem că dacă acea casă este vrednică, pacea vine peste ea. Iar dacă pacea aceea nu este vrednică, pacea se întoarce din nou la noi. Capitolul acesta 10 vorbește despre a propovădui împărăția cerurilor. Și vorbește și despre cum să intri într-o localitate și cum să vorbești oamenilor, cum să atingi o localitate prin cuvântul lui Dumnezeu. Și aici ne dă o idee, în mod special, să găsim o casă vrednică în care să intrăm, să fim acolo, să vestim Evanghelia. Și prin acea casă să se extindă acest mesaj al Evangheliei în toată localitatea. În primul rând vreau să vă explic câțiva termeni pe care i-am găsit aici, în acest verset. În primul rând, casă. Cuvântul oikai, din limba greacă, înseamnă locuință, familie sau oamenii din casă. Când spune aici casa în care veți intra, înseamnă în familia în care veți intra, în locuința în care veți intra și la oamenii din casă, unde veți merge. Apoi mai este un alt termen pe care îl vedem aici: vrednic, adică ceva demn, căruia îi se cuvine pe drept ceva, care posedă însușirile necesare pentru a face ceva. Deci vrednic înseamnă demn, cinstit, care are anumite însușiri necesare pentru a face ceva. Și apoi, al treilea termen pe care îl vedem aici este pace. Pacea înseamnă armonie, siguranță, securitate, lipsa conflictului. Văzând toate acestea, am făcut așa o idee centrală din textul acesta, și anume: o familie și cercul ei de influență are însușirile necesare pentru a fi numită o casă a păcii,
dacă acceptă rezolvarea conflictului dintre Dumnezeu și ei. Da. O familie are însușirile necesare de a fi numită Casa Păcii, cum este numită în Biblie, doar dacă acceptă rezolvarea conflictului dintre ei și Dumnezeu, sau dintre Dumnezeu și ei. Și haideți să ne uităm la câteva aplicații, da? Și ne uităm la direcția aplicației, da? Dar și la domeniu. Ne uităm în mod special la familii, părinți, copii, soț, soție, da? Toți care sunt acolo, și să vedem câteva direcții de aplicare. În primul rând, trebuie însușită prin credință promisiunea lipsei de conflict cu Dumnezeu. Asta este important. A doua aplicație este că trebuie schimbată atitudinea că oricine are pace cu Dumnezeu. Și nu oricine are pace. Deci de asta trebuie schimbată. Trebuie să ascultăm porunca de a fi o familie care are însușirile necesare de a primi pacea cu Dumnezeu. De asemenea, aici o aplicație pe care noi ne vom concentra foarte mult astăzi, și anume, trebuie corectată eroarea de a crede că dacă doar primim pe misionari în casa noastră, atunci suntem demni de cinste. Adevărata cinste pentru o familie vine din primirea păcii cu Dumnezeu, prin credința în Hristos. Haideți să ne uităm puțin la această aplicație. Odată când am fost în vizită la cineva să vestesc Evanghelia, am spus că mă bucur pentru că ne-a primit. Și ei au răspuns, păi cum să nu vă primim? Doar și noi suntem o casă de oameni. Cu sensul că suntem o casă primitoare, o casă cinstită, demnă. Dar de fapt ei respingeau pacea cu Hristos. Realitatea este că o casă vrednică sau o casă de oameni, cum spun aici în zona noastră, este casa care primește pacea cu Hristos. De aceea, dacă vrei să te numești o casă de oameni, o casă vrednică, voi ca familie trebuie să-L primiți pe Hristos, nu numai pe mesager. Pentru că aici, în zona noastră, vedem foarte mult atitudinea aceasta și situația aceasta în care oamenii ne primesc pe noi ca și oameni, dar nu trec dincolo, nu au această pace cu Dumnezeu prin Hristos. Pacea aceasta și vine de la Dumnezeu. Da? Casa aceasta, casa vrednică, casa demnă, casa de oameni, cum se spune aici în zonă, casa aceasta este compusă din oameni care au fost pregătiți de Dumnezeu ca să primească această pace. Adică cei ce simt nevoia de a avea pace cu Dumnezeu, știind că s-au născut într-o rasă umană, umanitate, care este în conflict cu Dumnezeu. Moartea Domnului Iisus este sursa noastră de împăcare cu Dumnezeu și credința în Iisus aduce această pace. De aceea, ca și aplicație mai concretă, dacă nu l-ai primit încă pe Hristos, dar ai primit misionarii și vin oamenii lui Dumnezeu la tine să-ți vorbească, te rog să mai faci un pas. Te rog să mergi mai departe pentru a fi numită o casă vrednică, o casă a păcii, o casă de care Domnul se bucură. Dacă vrei să fii așa, atunci treci mai departe. Primește iertarea prin Domnul Iisus Hristos. Și atunci, cu adevărat,
poți să fii numită sau puteți fi numiți o familie demnă, vrednică. Și Domnul Dumnezeu să vă ajute la lucrul acesta.